'cause you make me feel like I'm the black out of heaven. Take my hand now. Without love and a hopeless. Sora mea Silvia o să vă împartă niște flori galbene cu răvaș. Vă rog să deschideți răvașul, ele sunt niște mesaje de la univers. Este campania prin care eu îmi lansez această piesă. Și am spus așa, să vă puneți o dorință și mesajul de pe răvaș o să vă ajute să vă îndepliniți acea dorință. Este conceptul și din videoclipul meu, pentru că florile galbene sunt așa, pentru mine, personal, un simbol al faptului că se va îndeplini o dorință. Și îmi doresc în seara asta să vi se îndeplinească și vouă toate dorințele, așa că sper să primiți mesaje care să vă folosească. Noaptea-i albastră ca și muzica noastră. Și chiar dacă e așa,